Astăzi vom reacționa la povești mai horror decât filmele horror. Sincer să fiu cu voi, băieți și fete, genul ăsta de videoclipuri când reacționez la povești horror mai horror decât filmele horror, mi se par de departe cele mai creepy videoclipuri. Adică un film horror, fraților, este gândit de la început până la sfârșit special ca să te sperie. Și cum poate să fie niște povești reale care s-au întâmplat așa deodată și nu te așteptai să se întâmple, cum pot astea să fie mai horror decât filmele horror care sunt gândite să fie horror? Știu că am folosit de foarte multe ori cuvântul horror, însă mie mi se pare cel puțin foarte, foarte creepy. Astăzi vom reacționa la videoclipul acesta. Este partea întâi de la videoclipul ăsta. Vom reacționa la prima poveste, care este cea mai lungă dintre toate și este și cea mai interesantă. Și apăsați butonul de like dacă vreți să facem și partea a doua, bro. Hai să vedem care-i treaba și de ce această poveste 100% reală este mai horror decât un film horror. Hai să vedem, bro. Mi-e frică, man. Let's go. Povestea 1 de Courtney. Ok, surioara Courtney. Hai să vedem. Asta s-a întâmplat când avea 20 de ani. Și acum are 22 de ani, fata asta, Courtney. While in college, I was a babysitter during the week for a family. Oh my god, era un babysitter. Bro, asta niciodată nu se termină bine. Poveștile cu babysitter niciodată, bro. And sometimes I would nanny for this other wealthier family on the weekends. Ok, deci că era babysitter la ceva familie normală și că în weekend-uri se ducea la ceva familie mai bogată la care făcea babysitting. Go away often on the weekends and leave their 2 kids, so I would stay at the house for the weekend with the kids. They had a whole dedicated guest bedroom just for me. Mamă, deși că ăștia erau bogați, fraților, în condițiile în care aveau un dormitor doar pentru ea, bro. Era un dormitor de oaspeți pe care îl folosea doar ea, pentru că era de daca. Păi tu îți dai seama, bro, să fii de daca la cineva și să ai camera ta, bro. Family was super nice. Și că și familia era foarte, foarte nice. Mamă, cred că o să fie ceva jaf sau ceva de genul, nu? So it was honestly great. Și că era tare, bă, vă dați seama. Și că a fost ok, cât a ținut. Mamă, sără mea, dar ce s-a întâmplat? De ce n-a mai ținut? Asta s-a întâmplat în toamnă. All falling and it was chilly outside. I had gotten to the house Friday, and Friday night went completely fine. I just played with the 2 kids, who I'll nickname James and Jessica. James was 7, Jessica was 5. Ok, deși că asta s-a întâmplat într-o toamnă, era vineri și că vineri seara a fost complet mișto. Erau 2 copii, un băiat de 7 ani și o fată de 5 ani și o să-i numim James și Jessica, ca să nu le zicem numele reale. They were both cute and well behaved. Cică erau niște copii foarte de treabă, erau niște copii foarte drăguți și na, se juca cu ei, logic, ce face un babysitter, le ține la ei mici de urât. Their bedtimes were 7:30 for Jessica and 8:30 for James. 7:30 se culca Jessica, că avea 5 ani, 8:30 se culca James, că avea 7 ani. Ok. During the day I play with each of them with their toys. Cică în timpul zilei s-a jucat cu toți, s-a jucat cu amândoi cu jucăriile lor. The family had 2 dedicated rooms for their toys. Doamne, față și ăștia, babă, deci bă, sunt invidios, bro. Ăștia erau atât de bogați încât aveau 2 camere pentru jucăriile lor. Acum, băi și fete, o să vă zic și eu o poveste. Eu am un prieten. Nu o să se uite la videoclipul ăsta, dar vă zic, care e atât de bogat încât are și el și sora sa au cameră de făcut lecții. Da, gen, el are o cameră de făcut lecții și sora sa are altă cameră de făcut lecții. Bro, what? Cameră de făcut lecții? Bro, eu abia am avut camera mea, cum să am cameră de făcut lecții? Holy shit, fraților. Bă, oamenii ăștia sunt prea bogați, man. One for Jess. Eu acum, fraților, locuiesc într-un apartament de 2 camere. Dacă ții puțin mai tare, vine ăștia, dau ușa peste... îmi sparg ușa, mă bat vecinii și de bun. Ăștia au camere de făcut lecții, bro! One for James. Holy shit. Jessica loved her dolls and doll houses. I spent a lot of time playing with her. Ah, ok, deci că Jessica era cu păpușile, desigur. James loved playing his video games. Și James era cu jocurile pe calculator. These kids really had everything. Și că acești copii aveau totul. Da, wow, aveau camere de jucării, bro. It was gorgeous. It was a giant property with a big pond in the middle. It had a separate 3-car garage and then Oameni, fraților, bă, deci era o proprietate gigantică, avea un garaj separat. Bro, de ce sunt așa de bogați? Pool with a pool house across the pond. Avea o piscină cu o casă pe piscină. Which was also a bar and rec room. Care era și un bar, băi. Pool table and darts, arcade games and a giant TV and multiple sofas.
This family was so well off and over the top that they even had an intercom that connected from the pool house to the actual house, so that if you press a button on the wall in either place, it would ring and then you could talk through it. Mamă, deci era casa așa de mare, fraților, încât aveau megafonuri de-astea să vorbească printre ei, adică aveau de-astea prin toată casa și dacă tu erai la piscină și mama ta era în bucătărie, dădeai pe ăla și ai, mamă, vino, băi, frate meu, băi, nu-i normal. The pool house also had a giant window that overlooked the pond and had a view of the house. So after the kids went to bed, I was free to do as I pleased for the night. It was great. Mamă, și după ce... Deci, față că casa de la piscină avea și un geam gigantic pe care te puteai uita la casă. După ce copiii s-au dus la culcare, sora noastră, cum o chema, că am și uitat cum o chema, da, am uitat, sora noastră pur și simplu, își făcea de cap, era casa ei, bro. I wasn't supposed to have friends over, though. That was a rule I respected. Ok, că era o regulă să n-aibă prieteni, să nu vină cineva la... Bă, logic, na. I would just FaceTime my friends and watch movies in the pool house to pass the time. Mamă, deși că stătea în, cum îi zice, casa de lângă piscină, bro, era pe FaceTime cu prieteni, ce viață ducea sora mea. It was not a bad place to have free time in, I'll tell you that. Nu era un loc în care să te plictisești, bro. I started getting hungry, so I walked I s-a back făcut across the foame, s-a dus să property mănânce niște caviar pe trufe sau to ce. the house, entered the code to let myself in, and went to the kitchen. They had so many snacks and food that I was allowed to help myself to. I grabbed a frozen snack from the freezer and threw it in the microwave. And when I was done, I went back across the property to the pool house. Ok, deci că și-a făcut ceva de mâncare, ceva la microunde și după s-a dus înapoi la piscină. I liked hanging out in there more because I could be louder on the phone and have the TV as loud as I want. Ok, deci că ei plăcea să stea în casa de la piscină, în primul rând, că e o casă de la piscină, și în al doilea rând pentru că putea să vorbească tare, putea să aibă televizorul mai tare ca să nu-i deranjeze pe ei mici. The kids. I was on the couch eating, watching the movie White Chicks, while texting a bunch of my friends. Se uită la ceva film? Just in the middle of telling my friends how great of a gig this was, when the intercom beeper gave... Mamă. Și a bipăit asta intercomul. Intercomul v-am spus, băi și fete, prin mai multe locuri, băi, vino în spate sau ceva de genul. A bipăit intercomul. O fi că era unul dintre copii? Gave me a heart attack. I went to go press the answer button, and I heard Jessica's voice on the other end, saying she's scared because she keeps hearing noises. Ok, și era Jessica, fetița de 5 ani, care zicea că este frică pentru că tot aude sunete. Usually she'd sleep through the night, so I'd have to go tuck her back in. Și că ideea e că nu i s-a mai întâmplat asta. Jessica, în general, doarme noaptea, deci n-are genul ăsta de chestii. Așa că a trebuit să se ducă să vadă care-i treaba. I set my food down and ran back across the yard to the house. I entered through the door with the code lock again and went to Jess's room. She must have ran straight back to her bed after we got off the intercom, because she was already back in her bed all scared. I went to tickle her and tuck her in, just so she wouldn't be scared anymore. When she felt better, I left her room, shut the door. Ok, bro, ea era în pat, era foarte, foarte speriată, s-a dus, a gâdilat-o puțin, nu știu ce, a împăturit-o și i-a zis, bă, culcă-te. Down the hall back to the kitchen to grab some wine. As I was S-a dus să-și ia niște vin. opener, I heard the ever so lightest crack in the wood floor from another room. Bro, oh my god, a auzit lemnul cum face așa, bro. Mamă, fraților. Bă, era cineva în casă. Dar cum intri în casa asta, bro? N-au sistem de securitate. Cum intri în casa asta? And looked in that direction, instinctively waiting for a second sound. I didn't want to start freaking myself out now. Bă, dar cum intri în casa asta? Ăștia n-au sistem de securitate. Au megafoane să vorbească unul cu altul, dar n-au sistem de securitate. I didn't want Jessica saying she's hearing noises to get in my head. I was thinking it was a regular house settling noise. Da, cred că e ceva de asta, cum îți pocnește mobila, cred că e un sunet de ăsta. Bă, eu nu cred că a intrat cineva, fraților. Cum intri în casa asta, bro? I admit, I was a little creeped out now. Era destul de speriată. I left the lights and TV on in the pool house, so I had to go back. I went outside, locked the door with the code, and ran across to the pool house. I sat back down on the couch and resumed eating the rest of my food. I didn't end up bringing the wine. I still had White Chicks on, though I was mostly just getting distracted on my phone. Ok. Bă, iară s-a auzit. Deci ea s-a dus înapoi cu snack-urile ei, cu vinul ei, să se uite la filmul ăla White Chicks la care se uita.
După iară. That damn intercom went off again, making me jump in my seat. I hurried to answer it, and when I did, there was silence on the other end. Mamă, când l-a deschis, băi și fete, n-a mai zis nimeni nimica. Era totul liniște. Bro, a intrat cineva în casă, dar cum intri în casa asta, man? Cum intri în casa asta? N-are niciun sens, bro. Jessica, I said into the mic. Jessica! I thought for sure I heard someone breathing, but that's Era cineva care respira. all I could hear. Dar doar asta auzea, pe cineva care respira. I said both Jessica and James' names at least 3 times each. A zis Jessica și James de 3 ori. Jessica! Now I was actually starting to become terrified. Acum, sora mea era deja panicată. Era, bă, ce se întâmplă? I called my friend Kelsey and told her I want her to come here because I'm actually getting really scared. I-a zis lui Kelsey, lui prietena ei, bă, vino aici, că mi-e frică. Aia e, încălcăm regula fără prieten, aia e. I told her that the little girl I'm watching said that she was hearing noises, and then I heard a noise, and now someone pressed the intercom button but didn't say anything. I-a explicat situația, că fetița a auzit sunete, ea a auzit sunete, acum cineva a apăsat pe intercom. I felt like it was not something one of the kids would do. I was still on the phone with Kelsey, who was telling me to stop being paranoid, but she also sounded drunk. I was looking out the window to the house the whole time Stați, băi și fete, 2 secunde. I was on the phone with her. Mamă, nu, băi și fete, nu. Deci vorbea cu Kelsey asta și se uita pe fereastră. Nu-mi spune că ai văzut ceva. The hallway lights turned on. I told Kelsey this, and any ounce of possibility that it was one of the kids disappeared when a large figure stepped into frame at one of the hallway windows. Oh my god, bro, și uitați-vă că știți că ea v-a zis că era în casa de la piscină, care casa de la piscină avea un geam unde se vedea toată casa. Și la un moment dat, băi și fete, s-a aprins lumina de pe hol. Și a văzut o figură mare, un bărbat, a țipat. Screamed and dropped the phone as I was looking at a grown man who seemed to see me and he was looking back at me. Mamă, deci că era un bărbat care se holba la ea, bă, păi și cum a scăpat? Soră mea, bă, dar cum a intrat în casa asta? I realized the intercom was still on this entire time. I picked up my phone, hung up on Kelsey, and called 911. A sunat la 112. And as I did, I was crying, screaming into the intercom that I'm calling 911 Și intercomul ăla prin care putea să vorbească cu el încă era deschis și zicea lui ăla: băi, că sun la 112 chiar acum. Leave us alone. Lasă-ne în pace. Basically screaming everything I said to the police into the intercom. I went back to the window. He wasn't at the window in the house anymore. Nu mai era acolo. S-a mai uitat odată la fereastră, nu mai era. I was hysterical, crying, begging the 911 operator to please hurry up. She kept telling me to calm down, asking me a million questions. Cică și dispeceratul de la 112 tot îi punea întrebări, îi zicea să se calmeze. I kept yelling the address into the phone and saying please hurry. When she asked are the kids safe, I screamed no. They're in the house still with that man. And that's when I heard the scream of Jessica through the intercom. Oh my god! Oh, mamă, băi și vede, bă, să nu fi murit, Doamne ferește, acum mi-am dat seama, băi, și dacă a murit vreun copil. Deci că a întrebat dispeceratul de la 112 dacă copiii sunt safe, face nu, și la un moment dat s-a auzit țipătul lui Jessica. And I completely broke down and fell to my knees crying as the 911 operator was still trying to get me to keep it together, but I couldn't. I said I don't know what to do. Și când a zis că nu știe ce să facă. And she said the police are almost there. Și că poliția imediat vine acolo. Wait. Trebuie să aștepți. I replied he has the kids. And she asked if I saw if the man had any weapons. Și m-a întrebat dacă am văzut dacă are vreo armă. I said I couldn't tell. A zis că nu știu. Then I heard Jessica's voice speaking into the intercom, saying my name. I went over and shouted, yes, I'm here. Ok, deci după că Jessica, s-a auzit vocea lui Jessica prin intercomul ăla și zicea numele și a zis, da, eu sunt aici. Get your brother and get out of the house. She was crying, saying that there was a man in here. Și că e un bărbat aici, zicea, și ea zicea, ia-ți fratele și pleacă. I said, yes, I know. Just get your brother and come outside now. It was the bravest thing I had ever done, running outside back across the yard to the house and meeting the 2 kids who were already at the door. Bro, și s-a dus, cum îi zice față, s-a dus să-i salveze ea. Bă, băieți, fete, acum poate unii ar zice că ar trebui să se ducă să-i salveze, dar n-vă dați seama în situația asta, bro. I grabbed both of them and led them back across the yard to the pool house again, where we hid with the lights off. Both of them were crying, and I Ambii plângeau. wanted to as well, but I had to be strong and keep it together for them. Deci că ea nu voia să plângă, să nu le arate la copii, ca să nu plângă și ei după mai tare.
I still was on the phone with 911, and she eventually told me that the police are here and that they'll come meet us at the pool house. Those words were the most comforting words I'd heard in my life. The flashlights of the police shone through the windows. I led the kids to the door where we met a couple police officers. The female cop took the kids with her to one car. I went with another cop to another car. There were already 3 cop cars in the front of the house. Erau deja 3 mașini de poliție, băi și fete. And more kept showing up. Păi și l-au prins pe ăla. I was answering all the questions Le răspundeam la toate întrebările. asked. And then they found him. Și după l-au găsit. Da, mă, da, ce bine că l-au găsit. They brought out a guy who looked to be right around 6 foot. He looked at everyone as Avea vreo 1,80 m. he was brought out in handcuffs and put in the back of a car. I still remember his face as he looked at me. Și că îmi amintesc fața lui, că pentru că s-a uitat la mine. He looked like the product of incest. His face was messed up. Era Jessica ciudat, băi și fete, arăta ciudat. and James' parents were called right away and made aware of the situation. There was no way any of us were staying there that night. The parents arranged for the kids' aunt to come pick them up to stay with her, and I guess she called out of work the next day. I went home after they didn't need me anymore, but when I got home that night, I didn't sleep. I was still in shock, I think. Deci, cum îi zice, n-au mai dormit în casă, copiii s-au dus la ceva mătușă și ea s-a dus acasă. Că au venit părinții lui Jessica și s-au ocupat de chestiile astea. Ea s-a dus acasă la ea, dar n-a putut să doarmă. Vă dați seama, băi și fete, era în șoc. Still had a leftover adrenaline rush. The parents understandably didn't leave their kids alone for a long time after that, I'm sure. I do know they pressed charges to the fullest extent, and with their resources, I hope that creep got what he deserved and more. Da, probabil băiatul ăla o să înfunde pușcăria toată viața lui, având în vedere că aia au o tonă de bani, bravo lor. I respectfully told them I couldn't stay there anymore because I was haunted by that night. Ci că și le-a zis că nu mai poate să fie babysitterul lor pentru că era bântuită. I could only imagine how scarred those poor kids were, and maybe still are. Mamă, da chiar. Băi și fete, aici s-a terminat. Mamă, fraților, scrieți la comentarii ce ați fi făcut voi, bro. V-ați fi dus să salvați copiii sau nu? Chiar sunt curios, scrieți la comentarii.